Bună ziua, domnule Păslaru. Discutăm puțin despre noul partid. Încă nu e partid, ați anunțat deocamdată doar depunerea actelor. Când vă așteptați să fie gata, așa, estimativ, să faceți o lansare, cât credeți că va dura? Procesul acesta de a depune actele la tribunal este mai lung sau mai scurt în funcție de numărul de contestații depuse sau alte observații care sunt făcute pe documente. Noi credem că le-am făcut destul de bine, de judicios. Până la urmă am pregătit de ceva vreme acest prim pas administrativ. Estimăm că durează între 3 și 6 luni. Evident, vacanța judecătorească va influența oarecum termenul, dar avem ca dată, să spunem așa, preliminară undeva septembrie să putem lansa efectiv partidul cu actele în regulă. Trebuie să vă întreb, ați spus că ați pregătit multă vreme partidul. De ce abia acum totuși îl faceți? Nu credeți că s-a ratat 2017, un an în care, mă rog, se putea puncta pe zona de opoziție? Aici lucrurile sunt destul de clare. Toată lumea care își dorea să existe o astfel de alternativă pusă pe masă mai devreme, pleca de la ideea că poate un număr de oameni competenți, profesioniști care fusese antrenați în guvernul Cioloș, trebuie să se mobilizeze pentru a veni cu niște alternative. Pe de altă parte, trebuie să vă puneți și în rolul nostru crearea unui partid politic într-o perioadă în care nu ai teste electorale și într-o perioadă în care există pericolul de uzură, pur și simplu pentru faptul că nu ai o tribună unde să te adresezi, evident, noi fiind un partid fără prezență în Parlament. Nu poate fi justificat astfel de creare decât dacă ai efectiv imediat ceva bine pus la punct pe care să-l pui pe masă. E bine, exact în perioada aceasta de un an de zile, exact la asta am lucrat. Noi, înainte de a veni ca echipă cu această propunere de nou partid, a trebuit să ne răspundem la niște întrebări. Prima întrebare este de ce facem acest partid? Care sunt elementele care disting acest partid de alte partide pe scena politică? După aceea, ce vrem să facem cu acest partid? Care este scopul de transformare a societății românești pe care ni-l propunem? Și evident, în ultimul rând, se pune problema de cine? Care este masa critică de oameni pe care mizăm și în ce mod sperăm să îi mobilizăm în acest demers? Ei bine, acum, evident, am lansat aceste lucruri. Vă puteți da seama că la asta am lucrat și asta credem că avem acum destul de bine conturat pentru a anima, de fapt, o transformare a scenei politice și nu numai. Ok, atunci, cum v-ați defini partidul, dacă spuneți că ați reușit să faceți lucrul ăsta? Pe măcar doctrinar în mare, unde s-ar situa partidul? Evident, așa încât să se diferențieze, cum spuneați. Această dezbatere cu privire la ideologie a fost întoarsă pe toate părțile, de atât de zona de profesori universitari, analiști politici, cât și de oricine care între două beri a vrut să comenteze referitor la lucrul acesta. Este însă posibil dumneavoastră electorat, le-ați enumerat un pic aici. Exact. Este însă foarte important de a explica faptul că nu este un partid care nu are o ideologie. Deci ideologia pe care o propunem e destul de clară și o să explic lucrul ăsta imediat. Ce vreau să spun este că dezbaterea suscitată a fost cauzată poate de, să spunem, evitarea ca de la acest moment administrativ de depunere a documentelor să precizăm o doctrină care să ne reprezinte. Diferența între doctrină și ideologie este fundamentală. Doctrină înseamnă un ansamblu de idei și principii care poziționează într-un spectru politic stânga-dreapta o anumită ideologie. Ideologia pe care noi o punem pe masă este o ideologie pragmatică, care ține seama de un context real și imediat pe care România îl are. Ca să fiu mult mai clar și să nu mai existe dubii, noi avem încă și în manifest precizate două valori importante. Libertate pe de-o parte, dreptate pe cealaltă parte. Și prin dreptate înțelegem inclusiv dreptate socială, justiție socială, lucruri de genul acesta. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că punem accent pe
libertatea individuală, pe libera inițiativă, pe asumarea răspunderii, pe implicarea la nivel individual în mersul comunității. Aceste lucruri sunt principii clare de liberalism. Uh-huh. Pe de altă parte, noi considerăm că, având în vedere cum arată societatea românească astăzi, cu o polarizare fără precedent după 1989, cu unul din patru copii care nu reușește să termine școala, cu cea mai mare rată de îmbolnăviri cardiovasculare la nivel european, cu o treime din populație care trăiește în pragul sărăciei. Într-o astfel de situație, credem că e foarte important ca lumea să aibă, ca orice om, mai ales cei din grupurile vulnerabile, să aibă acces, să aibă posibilitatea de a-și transforma, și aici e foarte important, pe cont propriu eventual sau în cadrul comunităților viața, având acces la niște servicii publice care îi susțin să poată să iasă de acolo. Și aici e foarte important. Deci ce v-am definit acum este zona de liberalism și v-am definit și o componentă de justiție socială, echitate socială importantă. Aceste două concepte puse la un loc, ele de fapt ne dau punctul central al ideologiei, care dacă ar fi să o plasăm într-un spectru clasic stânga-dreapta, este undeva înspre zona de centru. Aș putea însă îndrăzni că, ca să spun că aceste lucruri, asta este frumusețea, dacă vreți. Noi nu trebuie să neapărat să plecăm de la ideea că odată ce ne plasăm, acțiunile trebuie să se întâmple conform acelei plasări ideologice. Noi mergem pe ideea că vom oferi un portofoliu de soluții care, de fapt, vor arăta mai degrabă făcând ce gândim și nu invers. Vă întrebam mai ales pentru că USR a fost criticat că nu și-a asumat o doctrină și mă gândeam dacă nu vreți să evitați aceeași... Ați menționat manifestul și mie mi s-a părut puțin mai concentrat pe zona de social, de stânga, decât să se insiste pe economie, zona asta de dreapta mai... Bun. Haideți să luăm așa. Deci hai să vă răspund mai întâi la partea, haideți să vă răspund la partea cu USR-ul. În cazul nostru, noi nu avem un risc de fraticid sau de dezbateri interne atât de dure încât să ajungem la o problemă de să spunem, consens sau de a putea clădi o direcție. Am stabilit de la început un anumit pragmatism în ceea ce privește modul în care ne lucrăm politicile. Avem o ierarhie non-formală, deci nu este vorba că e unul mai șef decât celălalt, dar venim totuși dintr-un cadru în care ne-am cunoscut, cel puțin oamenii care suntem în nucleul acestei echipe, ne-am cunoscut unii pe alții în timpul guvernării și știm foarte clar că soluțiile pe care le punem pe masă, de fapt, definesc mai departe lucrurile. Corect, dar în momentul în care veți avea filiale, membrii, lucrurile astea se mai schimbă. Sigur. Deci, haideți să fie de la, din capul locului limpede. Noi nu ne ferim de o asumare ideologică. Considerăm că nu este neapărat oportun ca tot ce facem noi să fie definit de o doctrină, una sau cealaltă. Asta este important. Al doilea lucru care cred că ne dă forță este legat de faptul că în perioada dintre momentul acesta al depunerii actelor și până când vom ieși cu programul politic odată cu lansarea partidului, avem în vedere un demers fără precedent și anume de a ne consulta pur și simplu cu lumea, a lucra împreună la acest program politic. Și va fi o campanie destul de masivă, de ușă în ușă, în care pur și simplu vom discuta cu oamenii ce își doresc, ce așteptări au, cum reacționează la anumite soluții, pe înțelesul lor, într-un limbaj extrem de direct și limpede, astfel încât să înțeleagă și persoanele care sunt zona rurală, în agricultură, și persoane care sunt în servicii publice și persoane care sunt în antreprenoriat și mai departe. Și aici o să vă dau trei exemple de politici pe care le-am adoptat în cadrul guvernului și care sunt perfect compatibile cu ce facem și după aceea o să vă las să analizăm de fapt cum e cu doctrina. În timpul anului 2016 am avut ca un proiect fanion pachetul antisărăcie. Era acel proiect care încerca să plaseze politice publice în jurul vârstei persoanei și să poată să vină pe toate segmentele populației care au nevoie de sprijin pentru a ieși din zona de vulnerabilitate. Dar în același timp, în același an, am avut reducerea TVA-ului pentru agricultori, o măsură care a fost cheie pentru că erau blocați în achiziția de inputuri, nu aveau posibilitatea de a-și
de a-și colecta aceste resurse, pentru că erau practic asanate fiscal prin colectarea TVA-ului. În partea cealaltă, o altă măsură importantă a fost de debirocratizare, de reducere, de simplificare a aparatului administrativ. Asta dacă avem acum, punem imaginea aceasta, ce avem? Avem o măsură care ar fi catalogată de stânga, pachetul antisărăcie, cu măsuri care sunt legate de diminuarea fiscalității și de diminuarea birocrației, care ar putea să fie, evident, asimilate de dreapta. Acum vă întreb, există o problemă de, să spunem, disonanță ideologică, că am pus pe masă și niște măsuri care sunt menite să coaguleze cumva România ca națiune, ca societate, uitându-ne cu un ochi și la soarta celor care într-adevăr nu au acces și oportunități, în paralel cu a susține antreprenoriatul. Deci aici suntem. Este vorba de o abordare pragmatică, concentrată pe problemele oamenilor și nu neapărat care să vină din filozofii politice. Bun. Ceea ce îmi spuneți mă duce automat cu gândul și la partidul, la USR. Nu credeți că veți rupe din electoratul USR-ului, având în vedere că valorile sunt similare și ceea ce îmi spuneți acum, la fel, zona asta pragmatică, foarte nedefinită ideologic, pentru că e mai îndreptată, mai mult îndreptată spre oameni, să spunem, și spre soluții. Repet, nu considerați că se rupe zona, nu minte generic de dreapta, mai degrabă opoziție la putere, să zicem. Întrebarea este una pertinentă și a fost adresată și în tot acest weekend de multă lume. Răspunsul este foarte clar. ADN-ul USR-ului este poate cel mai apropiat de ADN-ul mișcării România împreună. Este clar că avem foarte multe lucruri în comun, numai că noi nu vedem o competiție, noi vedem o complementaritate. De ce vedem o complementaritate? Hai să ne gândim câtă lume a ieșit la vot în 2016, puțin alegeri parlamentare. Da? Deci dacă noi discutăm de undeva la maxim 40% care ies la vot la alegeri parlamentare și ne uităm că scorul pe care îl are partidul care guvernează, PSD-ul, a fost de 18% din totalitatea electoratului. Avem două opțiuni. Să ne bătem în cadrul celor 40% care au fost la vot pentru 1%, 2%, 5% în plus, în minus. Și atunci privim lucrurile ca un joc cu sumă nulă. Dacă noi luăm 3%, înseamnă că, nu știu, USR-ul are 3% mai puțin sau PNL-ul și mai departe. Dar noi nu asta vrem, noi nu asta propunem. Noi considerăm că cei 60% dintre oamenii care stau acasă și nu merg la parlamentare, bun, nu ori veni toți la vot, nici în democrațiile cele mai avansate nu reușești să tragi numai la vot. Dar dacă ne uităm, câți oameni ies totuși la vot când e de ieșit, adică turul 2 la prezidențial, observăm că se ajunge 70-75% din populație să ajungă să voteze, pentru că se mobilizează. Da? Acum, între 40% și 70-75% este un spectru enorm de electorat care așteaptă să vadă un nou proiect de societate, în primul rând. Nu e vorba că așteaptă să vadă un nou partid sau ce face Cioloș sau ce face Vlad Voiculescu și așa mai departe. Este vorba de faptul că așteptările lor, speranța lor, credința lor este că în acest moment clasa politică are nevoie să fie reformată. Și atunci obiectivul acesta de curățare a clasei politice ar putea să suscite interesul a unei părți considerabile din electoratul care nu votează sau n-a votat în 2016 USR sau PNL. Prin urmare, aici e jocul cu sumă pozitivă. Noi credem că marea majoritate din voturile pe care mizăm în 2020 vor fi mai degrabă nu din zona USR, ci mai degrabă atrase aceste voturi din zona celor care nu votează. Și ne vom concentra ca și campanie foarte masiv pe această zonă. Deci electoratul pe care îl vizați sunt nehotărâții din 2016. Absolut. Și aici, dacă vă uitați, de exemplu, la nehotărâți și vedeți pe segmente de vârstă, de exemplu, e foarte interesant. Tinerii n-au venit la vot. Au venit într-un procent extrem de mic. Deci avem de atras înspre zona de a manifesta, de a-și exprima votul, un segment de populație pe care îl vedem de altfel disipându-se, pentru că exact același segment de populație este cel care este atras de a pleca din țară, de a părăsi țară. Pe termen mediu și lung, lucrurile astea sunt
dezastroase pentru modul în care dorim să ne dezvoltăm. Deci dacă noi nu reușim să creăm o mobilizare acestui electorat tânăr, vorbesc de sub 35 de ani și mă refer aici și mai mult decât atâta la cei care acum intră, deci cei care sunt acum 15-18 și vor vota prima oară, sunt un segment extrem de important. Oamenii aceștia, dacă nu vor avea o alternativă care să-i reprezinte, care să-i asculte, vor pleca în continuare și vom avea această degradare a societății românești. Totuși, cei care, masa de oameni care merge la vot și a votat, să zicem, 2016 cu USR, poate și cu PNL, va fi pus în situația de a avea încă un partid care cumva, cu care cumva rezonează, cum a rezonat și cu USR-ul. La acel electorat mă refer, dacă nu se va diviza, riscând să nu intre, să nu intre unul dintre ele în Parlament. Am înțeles. Este o temă pertinentă, iarăși. Cred că pentru această poziționare, evident, va conta tipul de abordare pe care le vom avea pragmatic în funcție de fiecare din alegerile despre care discutăm. Este pentru toată lumea foarte clar că o canibalizare a zonei de opoziție, să spunem de centru-dreapta, da, ar fi nefastă în condițiile în care, din păcate, alegerile, mai ales alegerile locale, sunt dintr-un singur tur. Exact. Deci acolo zona de pragmatism impune două lucruri. Pe de o parte, o campanie la care noi ținem foarte mult și anume aceea de a trece din nou la alegeri în două tururi, dacă este posibil să obținem o majoritate, deși șansele sunt destul de mici acum, așa cum arată configurarea spectrului politic. Și al doilea lucru implică faptul că din capul locului, și aici e foarte important de menționat, deci noi n-am făcut partidul pentru a face opoziție, ca să ne înțelegem. Am făcut partidul pentru că în 2020 să câștigăm alegerile și să avem o majoritate confortabilă împreună cu alte forțe politice pentru a putea schimba legi organice, care sunt cruciale pentru dezvoltarea României pe termen mediu și lung. Deci, intenția este... Dar până atunci vă veți plasa într-o anumită opoziție, absolut, ca să puteți... Absolut. Asta este un lucru firesc. Dar vreau doar să spun că dacă lumea se gândește că a mai apărut încă un partid care să facă joc de glezne în opoziție, nu ăsta este scopul final pe care l-am. Scopul final este de a crea o alternativă, de a o explica foarte bine, de a avea această alternativă dezbătută cu cât mai multă lume și pregătită astfel încât lumea să se poată implica în ea, de aceea se numește România împreună, și care să poată să creeze această încredere colectivă în acest proiect. Dar doar ca să punctez, este clar deci că cel puțin la alegeri locale ai nevoie de o coagulare, de o alianță. Da? Aceste lucruri le vom dezbate cu toate forțele politice care au aceleași valori ca și noi. Am menționat puțin mai devreme de USR. Sperăm ca PNL-ul să fie și ei conștient de importanța conlucrării și nu avem în acest moment vreo suspiciune cum că n-ar exista și această componentă de pragmatism în ceea ce privește alianțele. Acum, concret, în ceea ce privește competiția politică, noi credem că, mai ales pentru partide care sunt de dreapta, da, avea competiție politică este un lucru extrem de benefic. Noi chiar credem cu tărie că a avea de unde alege între mai mulți oameni competenți, profesioniști care pun pe masă proiecte viabile este un lucru benefic pentru societate, pentru alegători. Exact acest tip de competiție va putea ridica mulți dintre acei alegători nehotărâți pentru că vor avea mai multe opțiuni și vom crea în acest mod o anumită presiune pentru profesionalizarea mediului politic. Dar așa cum spuneam, intenția noastră în ceea ce privește partidele care acum sunt în zona aceasta de opoziție este mai degrabă de complementaritate, de a veni cu ceva în plus, de a adăuga, de aia se și numește RO Plus, de a adăuga ceva la lucrurile care există în acest moment în clasa politică. La alegerile locale este foarte posibil să aveți un candidat comun, cel puțin cu USR, dacă cu PNL nu veți reuși să... și mă refer aici... În primul rând, la Primăria Capitalei, despre care se tot discută. Deci, ceea ce vă pot confirma cu siguranță este că suntem gata, având în vedere obiectivele pe care ni le propunem, să luăm exact acele măsuri care sunt necesare pentru ca să nu dezamăgim lumea în bătălii care țin de ego-uri sau țin de, să spunem,
incapacitatea de comunicare, de a ne așeza împreună, de a produce încredere între noi și respectiv din partea electoratului în cei de unde se așteaptă ca lucrurile să ducă la progresul României. Evident că le puteți duce într-o zonă mult mai directă la faptul că da, va fi o alianță la locale. Sunt și alte alegeri unde cred că va trebui să colaborăm unii cu ceilalți. Discutăm de la europarlamentare, prezidențial și evident într-un final alegerile parlamentare. Cred că odată ce spectrul politic se configurează cu această perspectivă pe care o avem, vom începe și vom încerca să avem clădite poduri între oricare din aceste forțe politice care își doresc o transformare. Bun. Și ca să continuăm pe linia asta, o eventuală, nu alianță, ci chiar o eventuală fuziune în viitor, excludeți sau este posibilă? Este prematur acum să discutăm de asemenea lucruri. De-abia ce v-am spus că abordarea noastră în ceea ce privește alianțele este una care va avea o doză de pragmatism legată de obiectivele comune pe care le vom identifica pentru alegeri. Dar să discutăm de acum de fuziuni, asta este prematur. Bun. Primele alegeri vor fi europarlamentarele, nu mai e foarte mult până atunci. Acolo veți candida singuri sau va fi o alianță? În ceea ce privește europarlamentarele, răspunsurile, bineînțeles că vă puteți imagina, ele sunt date și de modul în care opinia publică se manifestă în apropierea lor. Cu alte cuvinte, noi acum, dacă ar fi să stabilim o strategie pentru europarlamentare, ar fi prematur. Noi nu avem încă partidul înființat legal. Este firesc că totdeauna în sondajele de opinie, când întrebe cineva despre intențiile de vot, întrebi în funcție de, nu știu, partidul X și partidul Y. În momentul în care nu ai un partid care să existe, evident că este dificil să spui, să-ți manifeste o intenție de vot. Cred că pentru noi perioada următoare, deci următoarele 6 luni, sunt critice pentru a explica proiectul pe care îl avem cât ori mai multe persoane din România și diaspora. Este în același timp important să coagulăm acel program politic de detaliu pe care îl menționam mai devreme și care va fi pus pe masă odată cu lansarea efectivă a partidului și este poate absolut firesc ca în paralel cu organizarea internă a partidului în teritoriu să apară necesitatea unor sondaje de opinie care să ne arate cum ne plasăm în preferințele electoratului și care vor determina, bineînțeles, și o bună parte din răspunsurile legate de această opțiune de a merge cu cineva, cu liste comune sau separat la europarlamentare. Ce vă pot spune însă este că nu excludem niciuna din variante pentru europarlamentare, mai că mai e nevoie de puțin timp până a vedea care este cea mai deșteaptă, cea mai inteligentă, cea mai eficientă modalitate de a concura, de a participa în acele alegeri. Un target de număr de mandate v-ați setat? După cum ați văzut, noi suntem mai puțin, să spunem, concentrați pe zona aceasta de câte funcții, ce funcții, cine, ce obține din lucrul ăsta. Deci mai puțin tranzacțional decât ceea ce ne-am obișnuit de la politica clasică. Evident, asta nu înseamnă că nu ne dorim să avem un rol important și să fim mai degrabă un partid mare decât un partid mic. Asta vă pot spune de la început. Pentru un proiect de schimbare societală, cum este cel pe care îl propunem, este firesc să îți dorești să ai o masă critică importantă de susținători. Deci noi nu vrem să fim un partid de 10%. Da, asta e ca să fie foarte clar. Acum, cât de mult putem trece de acest prag de 10% și până la ce procent ne putem duce, asta este un lucru care m-aș apuca să speculez în acest moment. Bun, dar ne așteptăm la un rezultat robust la europarlamentare din două perspective. Prima este cea legată de profesionalismul celor pe care îi avem potențial de puși pe listă. Sunt o mulțime de oameni super faini și bine pregătiți pe politici europene la noi în partid. Adică trebuie să mă credeți pe cuvânt că având acea bază de specialiști în guvernul Cioloș în 2016 și având una din liniile clare de acțiune politică, racordarea la nucleul european
și transatlantic, dar european, evident că avem aici o mare calitate umană în ceea ce privește listele. Și al doilea argument, doar ca să-l marchez, noi credem că odată cu acești prim pași de dezvoltare a partidului, de la depunerea acum de documente, lansare, program politic, organizare în teritoriu, coagulare, în paralel dezvoltarea comunităților locale prin platforma România 100, vom avea un val de emoție și de energie pe care îl va resimți întreaga societate. Deci va fi un val foarte puternic de creștere. Și aceste două elemente puse în comun credem că vor putea duce la un rezultat favorabil în mai 2019. Ar putea Dacian Cioloș să candideze la europarlamentare, având în vedere experiența? Întrebarea aceasta, evident, cred că trebuie să-i o puneți și lui Dacian, dar este clar că deja a anunțat public că este dispus să candideze oriunde este nevoie să candideze la absolut toate alegerile din perioada următoare, adică a declarat lucrul acesta. Nu poate să candideze la toate, dacă va fi ales la una dintre ele. Nu este chiar așa, uite aici, îmi pare bine să vă pot preciza. Deci la europarlamentare există o practică destul de cunoscută și în alte țări, în care dacă în urma alegerilor europarlamentare există evenimente naționale care necesită o candidatură sau implicarea unui europarlamentar ales, având în vedere că este totuși o alegere de listă, practic ce se întâmplă, poate persoana să se întoarcă în politica internă și atunci următoarea persoană de pe listă preia mandat. Deci nu trebuie să ne gândim că cineva care participă la legile europarlamentare automat va fi exclus sau va fi o alegere de a nu se implica ulterior în politica internă. Asta este un lucru important. Deci aici pare un scenariu pe care l-ați discutat deja în partid. Să spunem că măcar când Dacian Cioloș să deschidă o anumită listă, tocmai măcar, pentru notorietatea lui, sigur, în măcar nivelul înțelegerea european. Implicațiilor și a verifica dacă acest tip de lucru se întâmplă, este o practică comună sau nu, asta pot să spun că am discutat-o, bineînțeles. Decizia de a avea sau nu candidatura domnului Dacian Cioloș pe lista de europarlamentare este prematur să o stabilim de pe acum, mai ales că ne dorim multă transparență în cadrul partidului și ne-am dorit ca stabilirea listelor să nu fie făcută în mod, între ghilimele, tradițional, în sensul că să fie plasat de sus în jos sau ceva de genul ăsta, ci prin participarea câtor mai mulți oameni pe principii de meritocrație și așa suma responsabilități. Și de aceea, de a discuta acum despre cine va fi pe listă, chiar și dacă discutăm despre Dacian Cioloș, este puțin prea devreme. În cazul acesta, în ceea ce privește prezidențialele, este mai degrabă Dacian Cioloș o opțiune sau susținerea președintelui Klaus Iohannis pentru un nou mandat? Nu este neapărat cu sau. Noi susținem în acest moment președintele României, pe Klaus Iohannis. Dacă va fi nevoie însă de o candidatură din partea cuiva din partid pentru a putea ajuta în acest demers pe care îl avem de a veni cu o schimbare în România, atunci lucrul ăsta se va întâmpla. Pare puțin criptic ce vă spun, dar nu e deloc criptic. Lucrurile țin de mai multe scenarii care se pot întâmpla la alegerile prezidențiale și ceea ce este important este să înțelegem că în funcție de aceste scenarii, cine, când, cum candidează, ne vom orienta la momentul potrivit. Dar mesajele sunt clare, noi susținem pe Klaus Iohannis și în același timp suntem gata să venim cu candidatura sau candidaturile necesare pentru a putea avea un rezultat pozitiv, inclusiv la prezidențial. Aveți o cale de comunicare cu președintele? Știe de... mai mult decât din presă de bănuiesc că vă puteți imagina că nu este vorba că citește din presă, dar relația este strict una de informare din când în când, atunci când există oportunități, mai ales între domnul Dacian Cioloș și președintele Klaus Iohannis să se întâlnească, dar nu există o chestiune de tip că ne consultăm de aproape sau că este o inițiativă care izvorăște cumva dinspre Cotroceni, nu are nicio legătură cu ceea ce se întâmplă în acest moment. Noi avem anunțat această intenție de a coagula și o soluție politică încă de ceva vreme, de aceea și așteptarea din societate.
Deci nu este, n-ar trebui să fie o surpriză că am făcut partidul. Mai mult chiar lumea și pe bună dreptate avea o anumită notă de ironie spunând că iar am anunțat că vom face, iarăși am mai lansat de-a șaptea oară lucrurile și de aceea și discreția noastră am încercat cumva să transformăm acest proces de depunere actelor într-un lucru pragmatic, profesionist și nu neapărat cu balonașe și confeti, pentru că chiar dacă am făcut această depunere, practic partidul există din momentul, din momentul în care ies actele și atunci tot acest demers acum să intre într-o zonă de claritate și lumea poate să înțeleagă mai clar ce urmează. S-a discutat destul de mult despre candidatura lui Vlad Voiculescu, dar cumva a rămas destul de în ceață, să spunem. Își va asuma o candidatură la primărie sau este vorba despre o asumare generală pentru acolo unde va fi nevoie? Cum? Da, lucrurile este așa. Bineînțeles că sunt convins că îl veți invita pe Vlad Voiculescu și veți discuta cu el lucrurile astea, pentru că sunt declarații pe care le-a făcut domnia sa. Ceea ce vă pot spune este că, având în vedere că partidul încă nu a ieșit legal și că el nu există încă, să discutăm de o candidatură a unuia dintre membrii fondatori la ceva, este iarăși un pic prematur. Ce putem însă trage concluziile din declarații care au fost făcute este că Vlad este, domnul Voiculescu este pe deplin hotărât și enervat, așa cum a declarat, pentru să participe și să fie în prim planul scenei politice românești și ne bucurăm de lucrul ăsta. Echipa noastră este de altfel una care are multe alte persoane extrem de competente în zona lor profesională și care e minunat că fac pasul spre politică. Dar a spune în acest moment ce candidatură își va asuma, cum își va asuma, cu cine va lupta, în ce context va lupta, poate ar fi mai devreme acum de discutat. Dumneavoastră, veți candida? Da, sigur, absolut. Dumneavoastră puteți spune unde v-ați candida spre deosebire de domnul Vlad Voiculescu? Având în vedere că eu sunt aici prezent, eu ce vă pot spune este așa, este un lucru absolut firesc de a încerca să particip și să ajut echipa partidului în oricare din alegerile de care este nevoie în perioada următoare. În acest moment, ceea ce vă pot spune cu oarecare claritate este că la alegerile parlamentare din 2020 cu siguranță voi candida. Mai departe să tragem o concluzie sau alta referitor la alte alegeri sau poziții care ar fi în alegerile următoare, ar fi poate, repet, și în cazul meu, prea devreme. Ok. Cu PNL, conducerea PNL, discutați? Ați discutat recent? Aveți o comunicare activă? Răspunsul este da, dar și cred că aceasta rezumă de fapt totul. Da. Ok. Ieri într-o emisiune de domnul Cioloș și a criticat pentru felul în care au fost făcute listele în 2016. A spus că au avut o atitudine ipocrită, dacă rețin bine. Cum să spun, s-a schimbat ceva de atunci? De ieri? Nu. Atunci au avut o atitudine ipocrită. Cum îi vedeți acum? Pentru că între timp s-a schimbat puțin conducerea. Da, puțin, s-a schimbat. E un nou președinte. Evident că ceea ce vă pot spune este că avem foarte, foarte multă admirație pentru mulți dintre colegii din PNL care urmăresc o agendă de reformare atât internă a partidului cât și a societății. Și există o colaborare pe care o vedem posibilă cu PNL. Ce a fost în 2016, ce s-a întâmplat în trecut, acum e contrafactual, nu mai pot să schimb ce a fost. Ceea ce putem însă spunem, mai ales având în vedere denumirea Partidului de Mișcare România Împreună, este că dacă vom găsi energie și încredere de a construi lucruri împreună, inclusiv cu PNL-ul, pe valorii, repet, care ne definesc, nu o să ezităm să o facem. Dar mai mult decât de a spune că există această deschidere și că credem că o soluție unită va putea aduce mai multe beneficii societății românești în perioada următoare, este poate prea mult să începem să spunem când, cum ne vom organiza și mai departe.
În perspectivă, așa zisa unificare a dreptei, nu o excludeți. Mă gândesc în perspectiva 2020, nu neapărat mai bine. Există multe lucruri între timp pe care trebuie să le facem înainte de a discuta de unificare. În primul rând, ca să ai unificare în jurul unor valori, trebuie să fii sigur că acele valori sunt respectate de toate forțele politice care se așează la masă. Există încă anumite temeri și susceptibilități în ceea ce privește anumite poziții care sunt luate, inclusiv anumite voturi din Parlament. În acest moment, ceea ce este important este că în perioada următoare, noi nu o să ne concentrăm pe ce fac alții sau pe ce vor alții de la noi. O să ne concentrăm pe ceea ce noi vrem să propunem societății românești. Eu cred că nu este sănătos să te definești în contrast cu ceilalți, în opoziție cu alții, în competiție cu alții, ci sănătos este ceea ce ne-am propus să facem și este un lucru foarte clar ca mesaj, este să ne definim în funcție de nevoile oamenilor din țara asta, de problemele pe care le avem la nivel de comunități locale, de elementele care sunt necesare pentru acest proiect societal pe care îl propunem. Și atunci, dacă noi vom avea tracțiune, vom dobândi încredere, vom conlucra și vom dezvolta împreună cu oamenii un program politic credibil, la care mai apoi se vor alia și alții, atunci ar fi într-adevăr o modalitate înțeleaptă de a ne așeza mai mulți la masă. Dar până nu avem noi siguranța că am răspuns la acest crez important pe care îl avem de a început acest partid, nu ne vom defini în raport cu ceilalți. Partidul îl va avea ca președinte pe Dacian Cioloș, președintele fondator, va rămâne așa ca structură? Partidul îl are în acest moment propus în documentele depuse ca președinte fondator pe Dacian Cioloș. Vor fi însă alegeri, așa cum sunt alegeri. Va fi un congres, bănuiesc. Sigur, va fi o convenție națională, sperăm să o avem înainte de sfârșitul acestui an, în care vor fi alegeri, ca în orice alt partid. Legislația partidelor e destul de strictă în România, nu-ți lasă mare marjă de manevră. Și va fi un partid politic puternic, cu alegerile filiale, cu alegeri la nivel general, deci sunt lucrurile care vor urmări un traseu logic. Asta este, de fapt, mișcarea politică. Că în paralel rămâne Platforma România 100 cu mesajul civic, cu acțiunea în comunități, cu acel creuzet laborator de politici publice, în zona societății civile, este cu atât mai puternic. El face parte din designul pe care noi îl avem în acest moment. Cum vă veți plasa ca partid, mă rog, în devenire, în mai, când va avea loc referendumul pentru familie? Este o temă care polarizează societatea foarte mult, care a afectat un partid deja, USR-ul a fost afectat de chestiunea asta și va avea loc acest referendum. Cum vă plasați? Poziția noastră este aceea că sunt teme legate de familie, care sunt mult mai importante decât referendumul în sine. Credem că modul în care familia evoluează în societatea românească este un mod în declin, atât ce înseamnă, să spunem, relațiile în cadrul unei familii, problemele cu care se confruntă tinerii când vor să-și întemeieze o familie, modul în care familiile au acces și oportunități în societate. Noi nu vedem referendumul ca fiind un lucru crucial sau critic care va influența sau va ajuta familiile din România să prospere, să se dezvolte. Din acest motiv, nu este vorba că nu suntem deschiși la o dezbatere pe acest subiect, ci nu face parte din subiectele pe care noi ne concentrăm în perioada următoare. Ca să reiau și să fie clar, am spus puțin mai devreme că ne vom concentra pe propria noastră agenda, pe propriile lucruri care ne preocupă și nu neapărat pe lucrurile care sunt create cu un iz de manipulare în agenda publică de către alții. Credem că e foarte important la referendum ca lumea să se exprime. Este un lucru absolut firesc, este democratic. Considerați că mai degrabă ar trebui să iasă lumea la vot și chiar și la acest referendum decât să nu și să nu se facă pragul? Din capul locului, noi credem că prevederile constituționale, așa cum sunt ele, au suficiente prevederi legate de libertățile necesare pentru a putea discuta de această sferă legată de familie și de parteneriate și așa mai departe. Pentru că referendumul a fost împins în societatea românească,
Evident, el trebuie tratat ca acea formă constituțională adecvată prin care lumea să-și exprime opinia. Nu este, din punctul nostru de vedere, un lucru firesc să oprești oamenii de a merge la un referendum. Deci asta nu este un lucru care să fie aliniat cu ceea ce noi ne dorim. Noi ne dorim implicarea activă în societate, asumarea, să spunem, rolului ca individ în problemele colectivității. Să nu uităm însă la referendum, nu trebuie neapărat să spui da, adică poți să te duci la referendum și să spui nu. Deci mai degrabă decât să nu te duci la referendum, poți să spui nu. Acum, legat de prag, sunt lucruri pe care, într-adevăr, anumite strategii pot fi de aceea de a nu participa pentru a avea, pentru nu avea pragul respectiv. După cum vă spuneam, noi nu suntem în acest moment partid parlamentar. Nu avem nevoie să luăm o poziție de tipul unui partid parlamentar și ne vom concentra mai degrabă pe construcția internă. Corect, dar aveți deja foarte mulți susținători. Eu mă refer la cei care s-au înscris să devină membri când va exista partidul și mă gândesc că ar dori să știe ei cum se plasează cumva liderii partidului, că da, sunteți totuși un lider al partidului. Adică vă doriți schimbarea Constituției, așa încât familia să fie definită ca drept căsătoria între un bărbat și o femeie strict? Bun. Sunteți de acord? Sau? Haideți să... Deci eu ce v-am spus așa. La început, când am discutat despre valori, v-am vorbit despre libertatea individuală, ca fiind o chestiune importantă. Libertatea individuală însemnând atât libertatea de a te asocia cu cine vrei tu să te asociezi și a-ți crea drepturile civile necesare pentru a te putea asocia în acel mod. Libertatea înseamnă inclusiv libertatea de a crede sau de a avea credințe și de a le manifesta în viața ta privată sau socială. Din această perspectivă, ce v-am spus puțin mai devreme a fost că prevederile constituționale, așa cum sunt ele în acest moment, prevăd și dau și conferă ambele aceste tipuri de libertăți. Din această interpretare, ce încercam să sugerez era că oportunitatea referendumului nu este neapărat una legată de ceva care lipsește în mod expres din Constituție pentru a oferi, pentru a da un cadru exprimării acestor libertăți. Referitor la tema efectivă, la referendum, la ce se discută, ce se votează, ce se face, am spus că noi considerăm că este o temă care nu ne aparține, nu am venit noi cu ea și nu ne vom concentra pe această temă în discursul public în perioada următoare. Pentru cei care se înscriu în partid și care sunt curioși de opiniile noastre, avem suficiente modalități de comunicare internă și dezbatere internă pentru a avea o poziționare sau o claritate în ceea ce privește aceste poziții. Dar noi nu vrem să încurajăm în dezbaterea publică această temă, pentru că, unu, credem că este o temă care divizează societatea într-un mod absolut necritic pentru dezvoltarea societății. Doi, credem că această inițiativă are un caracter manipulativ din perspectiva evitării altor teme critice, nefaste, care sunt legate de guvernarea societății astăzi, de modul în care s-au alocat resursele, de captura acestor resurse și mai departe. Deci încerc să vă înglobez cât de clar pot această zonă și ține de un lucru iarăși care o să-l mai vedeți din partea noastră și în viitor. Și aici s-ar putea ca anumite persoane să fie poate să fie poate curioase de ce avem o astfel de abordare, dar noi am vrea să ne concentrăm pe o agendă de construcție. Este momentul de a depăși hashtag rezist, de a depăși poziționarea în opoziție cu ceva. Vrem să ne concentrăm pe o agendă de construcție. În agenda aceea de construcție sunt atât de multe teme cruciale pe care le avem de pus pe masă, încât dacă ne lăsăm târâți sau atrași de orice alte lucruri care apar artificii în dezbaterea publică și vor fi foarte multe, atunci nu vom putea să punem pe masă de fapt lucrurile fundamentale la care lucrăm. Corect. Dar pentru a construi trebuie câștigate niște alegeri și în sensul ăsta vă întrebam, pentru că îmi imaginez că veți fi totuși vizibil la nivel public. Absolut, absolut. Cu teme pe care noi le vom considera și bazat pe interacțiunea cu oamenii, că sunt importante pentru oameni. Nu cu teme care nu sunt generate de noi și nu cu teme care dezbină și, repet, creează o zonă sau fumigene în societatea românească.
aș mai avea o astfel de temă. Sigur. Revocarea șefei DNA, Laura Codruța-Chioveși, în această, punctual, pe această chestiune, cum vă poziționați? Eu cred că, inclusiv din ce ați văzut în lunile precedente, Platforma România 100 a avut poziții extrem de clare în ceea ce privește legile justiției și atacurile succesive pe care le-am văzut din partea, aș îndrăzni să spun, unui grup de oameni, nici măcar nu poți să spui că e întregul partidul, întreaga coaliție PSD-a, un grup de oameni care au niște probleme cu justiția și care au nevoie să obțină ceva din această zonă de justiție pentru a-și scăpa propria piele. Poziționările noastre au fost extrem de clare, suntem împotriva acestei suspendări care e făcută un demers complet artificial. Practica, sau mai bine zis, modul în care a fost pusă în practică această propunere de suspendare a fost asimilabilă unui rechizitoriu comunistoid. Argumentația cu acele 20 de puncte sau câte au fost 22 este complet nefirească pentru o astfel de poziționare din partea unui ministru. Consiliul Superior al Magistraturii a luat punct cu punct și ați văzut interpretările pe care au avut, niciunul din acele puncte puse pe masă nu a avut consistență. Prin urmare, având în vedere că noi credem că Consiliul Superior al Magistraturii, conform rolului pe care are constituțional și nu numai, este forul suprem de a stabili modul în care justiția ar trebui să poată să fie făcută, evident că nu susținem revocarea, revocarea Laurei Codruța-Chioveși. Dar acest lucru face parte mai degrabă dintr-o privire de ansamblu mai largă asupra justiției și nu are legătură cu un om neapărat. Deci aici e foarte important. Uh-huh. Noi credem că activitatea de DNA trebuie susținută, nu totul se rezumă la Laura Codruța-Chioveși, dar pe această temă, că a spus o întrebare concretă, data asta nu evităm să vă dau acest răspuns direct. Aș vrea să mă refer puțin la numele partidului, pentru că s-au făcut glume sau comentarii pe Facebook foarte multe despre Mișcarea România Împreună. Cum se va prescurta, mă rog, ca să ajungă ușor la oameni? Cum comentați chestiunea asta? În primul rând, pe noi ne-a bucurat că a suscitat atâta interes. Între noi fie vorba, orice publicitate este o publicitate bună, având în vedere că interesul pentru nume, fără ca să fac analize de mare substanță, măcar atrage atenția asupra lucrurilor pe care noi le propunem. În ceea ce privește intenția noastră, de unde am venit cu aceste mesaje, noi ne-am gândit, în primul rând, că pentru a putea să avem o transformare societală, să devenim, să avem o identitate pe care să ne-o propunem și pe care aspirațional să o vedem ca fiind proiectul pe care urmează să-l clădim în perioada următoare, este important să facem ceva, să ne activăm, să ne mobilizăm. De aceea se numește mișcare, nu este un partid, e o mișcare. Este această dorință de a imprima oamenilor nevoia de a se pune în mișcare pentru a transforma ceva și nu a aștepta sau a mandata sau a delega pe cineva să facă. Mai apoi este evident sintagma împreună. Împreună pentru că noi avem această credință că în acest moment e nevoie de o reconfigurare a clasei politice, deci de politicieni care poate să nu fie orientați spre, să zicem, beneficiile proprii, ci spre să fie profesioniști care să fie, de fapt, experți în politici publice, să vină să fie aproape de oameni, să dorească să îi servească. Dar nu e suficient să le modelezi clasa politică și atât. Deci, să zicem, intră un grup de super profesioniști și aceștia... E nevoie ca oamenii să înțeleagă că politica nu e un lucru rău, că politica este un lucru pe care trebuie să-l faci în fiecare zi, că politica înseamnă, de fapt, că îți pasă de ceea ce se întâmplă în societate. Și atunci, dacă mergem de la ideea, pe de-o parte, că eliminăm această percepție negativă asupra politicienilor ca fiind, de fapt,
partea unui grup concentrat strict pe acapararea de resurse și eliminăm ideea că a intra în politică e un lucru rău sau a face parte din viața politică este un lucru rău. De fapt, creăm premisele ca împreună să consolidăm acest mecanism democratic de reprezentare și respectiv de implicare și să avem un alt tip de gândire. Iar acronimul, pentru că ajungem și aici, de CERO Plus, pentru că plus înseamnă că ne adunăm. Haideți să ne adunăm. E foarte diferit față de Mișcarea România Împreună. RO Plus, logo-ul e... Noi nu vedem o mare diferență. Evident, aici părerile pot fi subiective. Noi ni se pare că a ne aduna înseamnă exact să fim împreună. E fix același lucru. Și ai România Împreună, adică RO Plus. Asta este, din punctul nostru de vedere, destul de evident. Că au fost multe păreri pe care le respectăm, că poate nu se înțelege sau e prea abstract, asta e partea a doua. Dar ce pot să spun este că în ceea ce înseamnă comunicarea pe care noi o vom avea, evident, acest RO Plus aduce o simplitate extrem de necesară pentru a putea juxtapune, pentru a putea pune unul lângă altul elementele de care avem nevoie să pentru a ne clădi acest proiect. E vorba de valorile pe care le aduni ca să realizezi ceva. Este vorba de oamenii pe care îi aduni, este vorba de politicile publice pe care le aduni. Și aici este, de fapt, esența mesajului pe care noi încercăm să-l transmitem prin acest nume și respectiv brand. Realist vorbind, oamenii tind să prescurteze. De asta vă întrebam dacă mai degrabă partidul va fi prescurtat RO Plus sau aveți vreo prescurtare de la evident că, așa cum și Valeriu Nicolae menționa, ne merităm apelativele cu mărr și cu alte lucruri și nu mizăm pe faptul că la scandările publice se strige lumea mărr, mărr, mărr sau mărr și așa mai departe, ci că lumea va realiza că pe partea de fond, ceea ce propunem noi este de fapt important, că noi suntem concentrați mai degrabă pe a merge aproape de oameni și a schimba lucrurile pentru fiecare dintre ei la firul ierbii și la nivel societal. Și sperăm ca această prescurtare pe care noi o propunem cu RO Plus să devină din ce în ce mai evidentă prin ceea ce facem. Cred că dacă vom depăși bariera de la vorbe la fapte, atunci lumea va înțelege poate mai clar de unde izvorăște această aparentă, să spunem, lipsă de similaritate între denumirea partidului și slogan. Noi credem și prescurtare, logo. Noi credem că, de fapt, odată ce o să le vedem folosite, ele vor intra ușor-ușor în subconștientul oamenilor. Este, dacă vreți, până la urmă, ca la vinul bun. Cu cât trece timpul, cu atât devine mai de calitate. La fel și noi credem că acum e poate o primă reacție la aceste lucruri. Știm că în România, în general, ne cam place să comentăm orice de la fotbal la politică. Prin urmare, faptul că în loc să se discute de mult pe partea de conținut și de ce și cum și așa mai departe, s-a discutat mai mult despre logo, reflectă poate această, să spunem, efuziune a oamenilor primele elemente pe care le-au avut la îndemână. Suntem convinși că pe măsură ce venim cu, repet, facem lucruri și venim și cu claritatea programului politic, dezbaterile vor fi concentrate pe altceva. Aș vrea să revin puțin la o întrebare de mai devreme referitoare la alegeri. Ați spus că nu vreți să fiți un partid de 10%, adică cumva aveți măcar acest standard minim. E un procent, puteam să discutăm de oricare alt procent. Era aici ideea de a ținti, de a deveni. Deci ținta este de a deveni un partid relevant pentru o masă critică importantă din România. Deci nu neapărat un partid de nișă. Asta era de fapt înțelesul de a depăși un anumit prag. Pragul putem considera oricât vreți, dar e important asta, că nu vrem să fim un partid de nișă. Pragul de a intra în Parlament fiind de 5%, în sensul ăsta, unde, adică, cum vă plasați ca target? Pentru că vreți să fiți un partid de 5%, doar că să intrați în Parlament? Sau, tocmai având în vedere că USR, un partid similar, nu
putem să negăm aceste chestiuni, nu atins 10% de care ați menționat mai devreme. Înțeles. Tocmai am încercat să sugerez chiar o ambiție mai mare, sugerând, repet, că nu vrem să devenim un partid de nișă. Nu este niciun partid de generalist de tipul catch the mall, adică care să fie orientat pentru a prinde oricine există în spectrul politic, pentru că vom avea politici publice foarte bine definite și lumea va înțelege foarte clar dacă vor susține sau nu acele politici publice. Din perspectiva ambiției, repet, discutăm aici de a avea o reprezentativitate semnificativă pentru un număr mare din populație. Deci asta este, noi ne dorim să fim un partid robust, da? Deci nu nișat, asta e foarte important. Și nu vom încerca, asta e poate iarăși relevant, nu vom încerca în perioada următoare să ne concentrăm pe un electorat facil, pe cei care sunt, nu știu, în bula de Facebook sau într-o zonă care ne este poate facil să convingem. Ceea ce, și aici cred că este parte din miza mare pe care noi o punem pe masă pentru mobilizarea acelui 60% care n-a fost la alegeri, este să ieșim și să mergem cât mai aproape de oameni în comunitățile în care se află. De aici și demersul acela de comunități locale, care are acum peste 1000 de oameni angrenați în platforma România 100 și care zi de zi fac lucruri pentru comunitate, fac lucruri pentru oamenii din afara bulei, din zona de media socială. V-ați stabilit o serie de criterii pentru cei care vor ajunge să fie efectiv membri ai partidului? Da, sigur. Există în statut prevederi foarte clare referitor la codul etic, care sunt valorile pe care le urmărim din partea membrilor și care sunt liniile roșii pe care dorim să nu le treacă nimeni în ceea ce privește activitatea lor profesională și personală. Și acest proces de recrutare poate merge în două moduri. Un mod este să ții de la început o barieră foarte limitativă ca lumea să intre doar dacă sunt sfinți, sau să permiți oamenilor să adere la proiect și apoi prin modul în care se reprezintă și activează, evident, să se cearnă baza respectivă. Acum, după cum vedeți, deja avem o metrică interesantă după un weekend. Avem 30.000 de oameni care s-au înscris, cu 20.000 de oameni care au bifat opțiunea clară de a deveni membri de partid și cu 12.000 de oameni care au bifat opțiunea clară de a fi voluntari și a susține activitatea partidului. În momentul în care într-un weekend, deci în 48 de ore, obții un astfel de sprijin public, poți să aspiri, într-adevăr, ce spuneam mai devreme, că ai stofă de partid reprezentativ și poți aspira în același timp la ideea că ai o bază de recrutare mult mai mare decât poate multe alte partide care sunt de ceva vreme în spectrul politic românesc. Unul dintre aceste criterii este să nu fi făcut parte din alte partide până la acest moment? Nu la modul acesta, deci să nu fi făcut parte în general dintr-un partid, asta însemna că dacă, să zicem, adică există oameni buni, profesioniști în celelalte partide, deci nu este vorba aici de a spune că toți politicienii sunt o apă și un pământ, dar pe de altă parte, nu vom încuraja nici traseismul, adică acum să zicem că ne vom concentra pe oameni din alte partide. Nu este acesta scopul nostru. Ce vă pot spune este că criteriile de integritate și de etică sunt făcute astfel încât cei care au avut probleme de etică în partide și au fost membri implicați în alte partide cu probleme de corupție, de etică, de condamnări și așa mai departe, ei bineînțeles că nu vor avea loc în această grupare, în această mișcare pe care noi o propunem. Mulțumim frumos! Cu mare drag!